Ora 10, bun găsit la știri, sunt Maria Linda. Scandal cu împușcături în trafic între interlopii din Baia Mare. Un individ și-a urmărit cu mașina un rival și a tras mai multe focuri de armă în autoturismul acestuia. Polițiștii au intrat imediat în alertă și au reușit să-l prindă pe atacator. Vasile Dale are toate detaliile. Te ascultăm, Vasile, bună dimineața! Bun găsit! Au fost urmăriri cu focuri de armă în trafic pe mai multe străzi din municipiul Baia Mare. Un băimărean cunoscut interlop sub porecla de Șoarecul din Baia Mare a fost urmărit de un alt individ, așa cum spuneam, pe mai multe străzi. Ba mai mult, acesta susține că s-au tras și două focuri de armă în autoturismul lui. Omul a cerut ajutor la 112, iar imediat mai multe echipaje de poliție, dar și un echipaj de mascați au intervenit. Au reușit să blocheze autoturismul în trafic, iar în interior polițiștii au găsit 3 pistoale cu aer comprimat, pentru care nu avea niciun act de proveniență. Mai mult, în acel autoturism se pare că s-a găsit și o substanță, un plic, o substanță interzisă. Suspectul a fost dus la sediul poliției din Baia Mare pentru audieri. Acolo, după 2 ore, acesta a fost lăsat în libertate, deși susține victima, acesta ar fi recidivist. Până la această oră, poliția din Baia Mare nu a comunicat un punct de vedere oficial referitor la incidentele petrecute azi noapte pe străzile din Baia Mare. Cert este faptul că astfel de evenimente sunt tot mai